Salutare, dragilor, eu sunt Mihai și astăzi o să filmăm un nou episod de Carieră cu Steaua. Am văzut că v-au plăcut cele din urmă și sper să vă placă și acesta, pentru că mă străduiesc să vă placă. Avem meci cu Viitorul și suntem pe locul 2 la vreo 12 puncte sau 10 sau 9, nu știu, de Astra și e cam nașpa. Bogdan Țăru. Guz, acum, excelent, recuperăm prin Muniru, cred. Da, Muniru a fost, Sulei Muniru. Excelent această pasă pentru Ricky Boldrin. Boldrin, excelent, a întors. Ghebar, ce bară are Ghebar, vine Tamaș. Pablo de Lucas. Probabil ar fi venit o bombă din partea lui Tamaș. Și aici Bogdan, nu știu cum Bogdan sau așa, rusul ne-a prins. Acea ocazie mare de tot a lui Ghebard s-a întors. Este 1-0 Viitorul. Ce faci, Popa? Cum am dat eu să dai și cum dai? O să intre mai târziu și Niere, clar. Cred că pe la pauză, totuși, nu chiar așa de vreme. O ia, normal, că o ia Hamrun. Gebhardt. Sunt la 3 puncte în spatele nostru cu un golaveraj mai prost. Acum suntem la egal golaveraj și pentru că întâlniri directe, desigur că ei sunt pe locul 2 și noi pe 3. Și asta e foarte, foarte, foarte nașpa. În acest moment suntem coborâți de pe locul 2 pe 3 și Viitorul urcă pe 2. Odorogea, Filip, Boldrin. Dar de obicei batem în întâlnirile directe, dar cred că cel mai mult contează asta de acum. În care... Sau nu știu cum o fi. Munteanu, dacă trecea acea minge... Dacă era mai înaltă mingea să treacă de Munteanu, probabil că era deja 1-1. Scor la care rămâne pe locul 2. La egal. Desigur, ar fi foarte bună victorie ca să rămânem la aceeași distanță de Astra, dacă nu chiar să o mai micșorăm puțin. Șut peste poartă. Niță, Gabi Tamaș, Toșca, Timo Gebhardt, Moraes. Oh, ce urât, ce urât. Cât de urât se intră aici. Pauză. Așa e mult mai bine. Oh, nu, să nu-mi zici că... Să nu îmi zici că se întâmplă ce cred eu că se va întâmpla. Adică să mi se strice tastele, să nu-mi zici. Păi sunt mort, îmi dă 10 Viitorul, dacă... Iată-l pe rusul cu Gabi Tamaș. Capitanul nostru imperial la această fază. Niță degajează Denis Alibec în duel cu Munteanu. Alibec poate să scape singur. Alibec poate să scape singur cu Pesania. Scapă Alibec. Gol! Alibec! 1-1. Denis Alibec. Steaua egalează Viitorul în aceste momente. Suntem la egalitate. Oi, Doamne, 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 Doamne. Ce noroc avem cu acea pasă a lui Boldrin, cred. Foarte bine s-a dus și Alibec hotărât gol. 1-1. Rămâne, la acest scor rămânem pe locul 2 și este foarte bine, numai că nu-i prea bine mai sus, că Astra, dacă bate... Aici să vedem ce... 4-1 Astra Dinamo. Trebuie să batem neapărat. Nu cu 4-1, că noi nu suntem Astra. Echipa asta, Steaua e, cred că a doua sau a treia cea mai proastă echipă din acest meci.
Așa a făcut-o cel care a creat peciul acesta. Niciun jucător, doar Gebhardt trecea de 69 când am luat echipa, el avea 73. Bine că acum i-am mai adus. Alibek 73, Amorim 71, Boldrin 75, cred. Care Boldrin are 71, Moraes, am transferat. Dar am ridicat echipa cu jumătate de... Stai mă, am runule. Am ridicat echipa de la 2 stele jumătate, am ridicat la 3 stele de când am venit eu aici. Bine că era la retrogradare Steaua, bine că nu e liga inferioară, deci e bine așa, că nu putem să retrogradăm. M-am respins. Nu e bine, nu e bine. Man of the match Alibek, dar nu e bine. Că ne depărtăm din ce în ce mai mult de Astra și vreau și în Elite. Nu, de fapt e bine acolo că putem să câștigăm în European Club League. Că în Elite Club League e imposibil, că acolo sunt Barça, Real. Avem meci direct cu Astra. Asta ne ajută mult, putem să ne apropiem. E accidentat Gebhardt. Nu, iată, Moraes are 74, nu 74. Păi dați-vă joi, cum să-i dai mă lui Tamaș overage 65? Un nebun, un dinamovist iar da, 65 overage, ce naiba? Jucam cu titularii, pentru că e aproape imposibil acest meci de câștigat. Desigur, ne-am mai apropiat la 3 puncte, ceea ce ar fi incredibil de bine. Boldrin. Alibek! Corner. Spate lung. Boldrin Muniru! Ohoi, ce aproape Alibek! E bine că am început cu ocazii, dar nu e bine că le-am ratat acum. Pe cele pe care le-am avut, le-am ratat pe toate. Moraes, Alibekov. Gebhardt în blocaj acum. Toșca. Opa. Penalti, scoate Muniru, penalti, ce bine, cât de bine scoate acest penalti Muniru și dacă nu era penalti, era gol Muniru. Alibek, gol! Denis Alibek marchează 1-0, Steaua Astra. Fenomenal, fenomenală pasa pentru Muniru. Dar foarte bine s-a demarcat și Muniru, că fără acea demarcare nu mai puteam să sperăm la un gol din acea fază. Era imposibil. Adică, dacă nu se demarca, că dacă nu dădea penalti, probabil că ar fi continuat Muniru și că n-ai ce face. Cel mai probabil că dădea gol. Iată-l ce bine aici pe Muniru. A greșit însă Tama și repară greșeala. Alibek cu Ricardo. Ricardo Alves. Obstrucție. Mie mi s-a părut obstrucție, arbitrului nu. Boldrin Alibek! Am dat să dea din voleu, dar n-a dat. Oi, doamne, oi, doamne, oi, doamne, doamne, doamne. Nu, Flores! Gol. Trebuie să fim calmi și să dăm și al doilea gol, cum l-am dat pe primul. O fază fixă, o demarcare bună, ceva trebuie să dăm. Altfel ni se duce cam orice. I-a dat prea târziu. Că a fost offside. Offside cred că a fost. Ia să vedem. Da, i-a dat mult prea târziu. Era în 10 cm în offside. E atât de mult. Undeva mult mai mult. Cred că era 1 metru. Fui.
Bugemanov, să avem noroc. Gabi Tamaș, degajează. Nu e bine. Se îndepărtează rău de tot Astra de noi și suntem ăia suntem. Ei, ce pasă de Muniru? Alibek! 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 Mă mănânc Alibek! Păi nu-l bag eu pe Nioere? Dacă mai ratează o dată în halul ăsta, imediat îl bag pe Nioere. Cum mă mănâncă pe mine Alibek? Uite-mă cum mă mănâncă pe mine Alibek. Uite cum mă mănâncă Alibek. Doamne, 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 doamne. Cine a fost? Ăsta a fost Alibek. Deci dacă ăsta a fost Alibek... Ali! Du-te, frate. Ieși afară. Ieși afară. Cum să-i blochezi, frate, șutul? I-a blocat șutul și Alibek al meu, nu un fundaj de la Astra. Ăla era gol. Du-te și lasă-mă în pace de... Alibek. Dobitoc ce ești. Mă mănâncă pe mine Alibek. Îmi mănâncă sufletul. Aoleu, ce expresie de... Nu știu, dar asta mi-a ieșit pe gură. Adică m-a enervat în ultimul hal Alibek. Ah! Cum să îi blochezi, frate, șutul, ce naiba? Hai, face ceva în era al meu? Ia, hai. Fii atent că dă ca Alibek. Fii atent ce le face bizonul. Bizonul și bizonul. Păi nu trebuia să rateze și bizonul? Oh! Doamne, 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 doamne. Doamne, că ratează tâmpitul meu în 86. Oleu, mai dăm noi de fază ca asta. Hai că n-a fost offside. Du-te și lasă-mă de aici. Du-te, frate, de aici și lasă-mă în pace. N-ai cum, n-ai cum. N-ai cum, frate. Deci, la mine nu dă gol nici Alibek. La mine nu dă gol nici Alibek. Nici Nioere, nici Boldrin, nici nimeni. Cine să dea Tade? Cine să dea Niță? Cine îmi dă? La mine dă Niță, ca ăla știe să dea și el gol. Bă, cum să ratezi, frate, așa? Cum să ratezi așa? Băleu! La 14 puncte putea să fie 11. Puteau să fie 11 puncte. Cum să ratezi în halul ăla? Cum să ratezi în halul în care a ratat al meu? Am nevoie de un fundaș dreapta. Nu Poli, e Poli. Asta, na. Dreapta. Am zis fundaș, din câte știu.
Cheiroși. Tu mi dai pe Cheiroși. De Adina. Nedelcearu. Vătăjelul. Dar Vătăjelul cât are? Vătăjelul. Trebuie să fie. What? Alba. Jordi Alba. Ai, fac, e stânga. Chiar, mă, dar eu sunt prost. De ce nu fac transferul de-astea mari? Moraes, auzi. Ai, treci pe bancă. Fundaș stânga de la Barça. Adică, de ce să mă... Barça. Păi dacă asta e nevoie să câștig, asta fac ca să câștig campionatul. Barça, nu? Păi ia. Ce să fac? Barcelona, FBR, Alves, 29 de milioane, 84 overe direct. Atunci Montoya, na. Nu. Deși, hai să încercăm. L-am luat și pe Montoya. Aici. Cine ar fi un Titi? Un Titi are 70. Încercăm să-l luăm pe un Titi. L-am luat din prima. Păi vezi cum ne facem noi echipă. Un fundaș central bun. Să zicem de la Real. Un fundaș, un câbâr de la Real. Un câbâr dăm un câbâr, cel mai bun câbâr de la Real. Pepe, 20 din 83 over. 46, dau și 46 pe Pepe. Îl luăm pe Pepe. Facem aici. Păi dacă nu merge altcumva, facem ce trebuie să facem, nu? Ai aleg. Facem ce trebuie să facem. Alibec îl mai lăsăm acolo puțin. Îl vreau pe Modric. Dăm și 50 pe Modric. Hai că lăsăm pe restul. Mai jucăm acest meci cu CSMS și ăsta o să fie mai lung pentru că da. Am făcut transferurile astea și vreau să văd cum merge echipa așa. Hamrun, Pepe, Boldrin, Montoya, Alibec, Luka Modric. Oh, puțin pe lângă parte. A fost ceva de fapt. Ionuț Voicu. Țigănașul. Lucaș Beole cu Pepe. Păi ce mă, trece cineva de Pepe al meu? Ghebart la Modric. Offside.
Parcă mai avem și noi niște șanse la campionat, așa, nu? Ia top. A venit bine. Voi poate. Bosoi. Ah, Luka Modric. Luka Modric. Go... Penalti! Se oprise totul așa și Boldrin normal. Boldrin. Boldrin, 1-0. 1-0 Steaua CSNS Iași. Băle. Mitici, Modric. Enescu. Boldrin, Alibec. Nu mai are cu Modric. Nu știu de ce nu prea poate Modric. Al meu care stamina plină. Îl mai lăsăm așa puțin pe loc. Pepe, foarte frumos. Însă Montoya e deposedat de țigănașul. Montoya, Hamrun. Alibec. Boldrin. Gebhardt. Muniru. Cred că se ducea bine mingea aia. Nu pe poartă centrală. Mitici. Milan Mitici. Cașbele. Gebhardt. Modric. Enescu. Gheorghe. Vasile Gheorghe. Niță. Pepe. Umtiti. Jordi Alba. Gebhardt. Milan Mitici. Am fost faultați, Umtiti batem. Samuel Umtiti. Oh. Muniru! Corner. Alba. Niță. Pepe. Muniru. Probabil că auziți muzică pe fundal și dacă da, pentru că ascult muzică. De la ratările alea ale lui Ali, cu Astra ale lui Alibec și ale lui Niere, am trebuit să bag muzică, că îmi venea să-mi smulg tot părul din cap. Modric. Gebhardt Modric! Ce-un blocaj. Onducu. Final de match 1-0. Boldrin man of the match. Cred că Boldrin a fost, nu? Da, Boldrin.
Ofertă pe Stanciu, îl dăm. Îl dăm, că n-avem ce să facem cu Stanciu. Ba da. Mai mult, da, bine, hai, îl dăm, că nu-mi place Stanciu. N-am ce faci cu Stanciu. E prost de dângă. Cam acesta a fost episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like și să vă abonați, pentru că mă ajută super mult, cum vă rog, în toate videoclipurile. Da, nu prea mai am nimic de zis. Pa!